Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face plăcinte moldovenești de post, vegane și mai dietetice, care nu conțin zahăr. Este o rețetă mai veche a mea pe care am actualizat-o deoarece acum le-am făcut într-o altă formă. Pentru cei care nu au mai făcut niciodată aceste plăcinte în forma aceasta de trandafir. Aceste plăcinte nu conțin zahăr, dar bineînțeles se poate adăuga un zahăr brun pentru cei care doresc să fie mai dulci. Deci rețeta se poate adapta, nu este fixă și ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe. În acest vas am 400 de ml de lapte din acela mai gros de cocos călduț. Dar am adăugat în acest bol doar 100-150 de ml. Am adăugat peste el drojdie uscată 10 grame, dar puteți folosi 25 de grame de drojdie proaspătă. Am adăugat și esență de vanilie naturală și un îndulcitor. Eu am folosit un sirop de struguri făcut în casă. O să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă. Am adăugat și 3 linguri de făină. Am amestecat bine și am lăsat deoparte la dospit pentru 15-20 de minute într-un loc cald. Între timp m-am ocupat și de făină. Am cernut făina, pe care vă spun că am mai cernut-o și înainte, deci vă recomand să o cerneți de 2-3 ori pentru a o oxigena. Deci făina albă de grâu am folosit 600 de grame. În care am adăugat și o linguriță de sare și o linguriță de turmeric pentru culoare, care este opțională, dar va da acea culoare gălbuie a aluatului, asemănătoare cu aluatul care conține ouă. Deci am lăsat făina deoparte, după ce am adăugat și puțin sirop din acela de care vă spuneam, dar puteți adăuga, așa cum v-am spus, un zahăr brun. Între timp m-am ocupat și de umplutura de brânză, deci am aici 400 de grame de brânză tofu, dar puteți folosi oricare altă brânză vegetală aveți. Am adăugat în această brânză o linguriță de sare sau puneți după gust. Am adăugat 120 de grame de iaurt vegetal. O să vă las sus în dreapta rețetă și de brânză și de iaurt vegetal. Și ca îndulcitor am adăugat la fel acel sirop făcut în casă și 100 de grame de stafide, care sunt opționale. Și la fel vanilie sau coajă de portocală, puteți pune coajă de lămâie, ce vă place, adăugați în această compoziție de brânză. Și 50 de grame de griș de grâu, aproximativ 2 linguri cu vârf. O vom amesteca foarte bine. Ca îndulcitor la fel folosiți ce vă place și în cantitatea pe care o doriți. Și puteți gusta, pentru că nu conține ou, puteți gusta din compoziție și să vedeți dacă vă place cât de dulce este. Din aluat la fel puteți gusta puțin, să vedeți dacă este dulce. Deci folosiți îndulcitor după gust și după preferință. Între timp maioa a crescut, așa cum se vede, am pus-o peste făina cernută, am adăugat și restul de lapte vegetal. Dacă nu folosiți lapte de cocos, folosiți apă minerală, la fel încălziți-o puțin sau puteți folosi chiar un suc de portocale proaspăt stors, dar folosiți 400 sau 350 dacă este mai subțire și frământați aluatul. O să vedeți la mână dacă mai este nevoie de lapte sau de făină, pentru că depinde de făina pe care o folosiți. Dacă aluatul este foarte, foarte moale, mai puteți adăuga puțină făină și dacă este mai prea tare, vi se pare că este prea tare, mai adăugați puțin lapte vegetal sau apă minerală, depinde ce ați folosit. Și apoi vom adăuga și 100 de ml de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi de cocos presat la rece sau un alt ulei vegetal.
de preferat să fie nerafinat pentru că este mai sănătos, și vom frământa doar până încorporăm uleiul. Aluatul trebuie să arate așa ca cel de cozonac, să fie moale, dar să fie nelipicios. Îi vom da o formă rotundă, îl vom lăsa în bol, îl vom acoperi, îl vom pune într-un loc cald. Puteți să-l introduceți în cuptor. Bineînțeles, cuptorul trebuie să fie doar cu becul aprins și puteți să lăsați acolo până își dublează volumul. Apoi ne vom unge mâinile și masa de lucru cu ulei vegetal și vom răsturna aluatul pe masa de lucru și vom da forma pe care o dorim. Eu l-am întins cu mâinile așa într-o formă, într-o foaie mai groasă, dar nu neapărat trebuie să faceți ca mine, deci puteți să-l pur și simplu să-l împărțiți, să-l tăiați în 16 bucăți, pentru că vom face 16 plăcinte din acest aluat, dar eu am tins așa cu mâinile într-o foaie, așa cum se vede, pătrată, și am împărțit aluatul în 16, deci am împărțit pe jumătate, apoi fiecare jumătate în sferturi și invers, deci am procedat la fel. Am împărțit aluatul în 4 și pe lungime și pe lățime și mi-au rezultat 16 bucăți de aluat, pe care apoi le-am dat la fel cu mâna o formă rotundă. Le-am tăiat așa cum se vede, o să vă arăt și de sus ca să vedeți mai bine cum am tăiat și cum am împăturit acest aluat. Pentru cei care nu au mai făcut niciodată plăcintă așa în această formă de trandafir. Deci după ce am tăiat, eu am împărțit și compoziția în 16 de brânză ca să fie egală, dar puteți adăuga câte o lingură sau puteți să o împărțiți așa cum am făcut eu și apoi vom împături așa cum se vede. Deci vom tăia aluatul și vom împături așa cum se vede, deci o bucată de aluat vom forma un fel de petale de trandafir și vom împături o petală da și una nu, cum ar veni, și apoi celelalte la fel. Aveți grijă, lipiți foarte bine aluatul. Eu nu l-am lipit foarte bine și la copt unele din ele s-au desfăcut pentru că nu am, în timp ce am filmat, deci nu am putut să-mi folosesc ambele mâini și folosind doar o mână nu l-am lipit foarte bine. De aceea câteva s-au desfăcut și vă recomand să întindeți foarte bine aluatul cu ambele mâini și să-l lipiți ca să nu se desfacă la copt. Am terminat de făcut aceste plăcințele, le-am pus într-o tavă mare de aragaz cu hârtie de copt și am preîncălzit cuptorul la 180 de grade Celsius cu un sfert de oră, 20 de minute înainte de a introduce plăcințelele în cuptor. Plăcințelele trebuie lăsate să mai crească aproximativ 20-25 de minute. Apoi le vom unge cu puțin lapte vegetal. Pasul acesta este opțional. Și apoi le vom coace în cuptor. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos și le-am lăsat pentru 30-35 de minute. Acum depinde de cuptor. Așa arată în interior, dar să știți că am tăiat când era caldă această plăcintuță. O să vă las sus în dreapta și în descriere și rețeta veche, ca să vedeți și acolo mai bine cum arată aluatul. Acolo plăcintele au fost împăturite tradițional, cum se fac plăcintele poale în brâu, moldovenești. Dar vă spun că sunt delicioase, chiar dacă nu conțin ouă, lapte, brânză și alte ingrediente de origine animală. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare.
Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!